Analiza celor 9 meciuri din Champions League de miercuri 1 octombrie. Salutare domnilor, în cele ce urmează o să vă prezint câte o statistică interesantă la fiecare meci din Liga Campionilor, dar până atunci vă aștept să-mi scrieți în comentarii scorul corect la cel mai tare meci al zilei, Barcelona cu PSG. Cine reușește să-l anticipeze va primi în mod gratuit ghidul cu cele 10 strategii de analiză sportivă cu tactici simple și eficiente, explicate pas cu pas și gata de pus în practică. Cine dorește să obțină ghidul o poate face accesând linkul de la mine de pe profil. Haideți să începem cu prezentarea meciurilor. Qarabag cu Copenhaga. 5 din ultimele 5 meciuri jucate de Qarabag și 4 din ultimele 5 meciuri jucate de Copenhaga s-au terminat în interval de 2-5 goluri. Union Saint-Gilloise cu Newcastle. 4 din ultimele 5 meciuri jucate atât de Saint-Gilloise cât și de Newcastle s-au terminat cu cel puțin 9 cornere. Arsenal cu Olympiacos. 5 din ultimele 5 meciuri jucate de Arsenal și 4 din ultimele 5 meciuri jucate de Olympiacos s-au terminat în interval de 2-5 goluri. Barcelona cu PSG. Din 2017 până în prezent, cele două echipe s-au întâlnit de 5 ori și de fiecare dată ambele echipe au reușit să marcheze. Dortmund cu Bilbao. Dortmund a marcat și a avut minim 2 cornere în toate cele 7 meciuri jucate în acest sezon, în timp ce Bilbao a încasat gol în toate cele 5 meciuri jucate în acest sezon. Leverkusen cu PSV Eindhoven. Ultimele 6 meciuri jucate de Leverkusen și 5 din ultimele 6 meciuri jucate de PSV s-au terminat cu gol marcat de ambele echipe. Monaco cu Manchester City. 4 din ultimele 5 meciuri jucate de ambele echipe s-au terminat cu interval de 2-5 goluri în meci. Napoli cu Sporting. Sporting a avut minim 3 cornere în toate cele 8 meciuri jucate în acest sezon. Și ultima partidă, Villarreal cu Juventus. În 4 din ultimele 5 meciuri jucate de Villarreal și în 5 din ultimele 5 meciuri jucate de Juventus s-a marcat minim un gol în repriza a doua. Acestea fiind spuse, dacă credeți că aceste date statistice vă sunt de folos, apăsați butonul de like și follow. Iar până data viitoare, vă doresc să aveți inspirație și mult succes!